Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face gem de prune cu puțin zahăr. Pentru rețeta de azi avem nevoie de 4 kg de prune bine coapte, cărora le-am scos sâmburii tăindu-le pe jumătate, 1 kg de zahăr, zeama de la o lămâie și o esență de vanilie. Punem prunele într-o cratiță încăpătoare. Peste prune punem zahărul. Acum amestecăm bine. Acoperim cratița și lăsăm pentru 2-3 ore pentru ca prunele să-și lase zeamă, având grijă să mai amestecăm din când în când. După ce prunele și-au lăsat zeama, luăm cratița și o punem la fiert. Prima dată lăsăm focul la maxim până ce prunele încep să fiarbă. Apoi vom reduce focul la minim. Nu uităm să amestecăm periodic pentru ca prunele să nu se prindă de fundul cratiței. În timpul fierberii adăugăm și zeama de lămâie și amestecăm. Așa cum am spus, când dulceața a început să fiarbă, lăsăm focul la minim și amestecăm periodic. Avem grijă să nu se prindă de fundul cratiței pentru că se va afuma și nu va mai fi bună. Cât timp fierbe gemul, sterilizăm borcanele și capacele. Pentru aceasta le spălăm bine, le așezăm într-o tavă și le băgăm la cuptorul neîncălzit. Apoi pornim cuptorul la 120 de grade și le lăsăm pentru 40 de minute. După 40 de minute oprim cuptorul și lăsăm borcanele să se răcească în cuptor cu ușa deschisă. După o oră și 40 de minute de fierbere, adăugăm esența de vanilie. Amestecăm. Mai lăsăm să dea câteva clocote, apoi stingem focul și mergem cu cratița să punem în borcane. Punem gemul așa fierbinte în borcane, apoi le vom capsa. Apoi luăm borcanele și le punem capacul în jos. După ce am pus tot gemul în borcane, le acoperim cu o pătură și le lăsăm să se răcească complet.
Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!